Peisajele de aici sunt ceva ce nu am mai văzut până acum. Adică noi n-am văzut niciodată terase de orez atât de înclinate, pe versanți atât de înclinați. Probabil mai sunt în China, dar noi acum le vedem prima dată. Deci am vrut un sat mai puțin turistic și cred că l-am ales pe cel mai puțin turistic. N-am văzut până acum niciun taxi care să aducă turiști, n-am văzut niciun magazin cu suveniruri. Salutare din Sapa! Suntem în nordul Vietnamului, aproape de granița cu China. E o zonă muntoasă. Suntem la 1600 de metri altitudine. Și ce e interesant aici e faptul că în zonă, în oraș și în satele din jur, trăiesc 5 comunități, 5 grupuri etnice minoritare care au un anumit sport, tradiții diferite și duc un stil de viață tradițional din generație în generație. Ce facem noi azi e să mergem prin câteva sate. Am plecat pe jos din Sapa, din oraș, până la satele din apropiere. Și doamne, asta se tot ține după noi. O să vă spun imediat care e treaba. Poate ați văzut și vlogul anterior și știți. No, thank you. No, go alone. Thank you. No, go alone. Thank you. Thank you. Mare parte din oamenii de aici, din sate, vin în Sapa, în oraș și vând tot felul de obiecte de artizanat, tot felul de țesături și cu cât înaintezi spre sate, vin din nou, pentru că ei știu că turiștii vin spre sate. Și se țin după tine și tot insistă să cumperi de la ele ca să nu se mai țină după tine. Și noi am tot mers și tot no thank you, no thank you și se pare că scăpăm după vreo 5-10 minute. Eu de asta am vrut să venim, pentru că am vrut să văd cum trăiesc ei aici în munți de sute de ani. Sperăm că mergem bine. Deja cred că am ajuns într-un sat. Și în față avem terasele de orez. Pentru că oamenii de aici își lucrează pământurile pe terasele astea foarte înclinate, pentru că terenul e muntos. Și asta e singura variantă prin care să cultive orez și alte legume sau alte plante. Trist e că și-au învățat și copiii să facă asta și inclusiv copiii se țin după turiști și încearcă să vândă tot felul de lucruri din astea pe care le fac ei. Doar că nu poți să cumperi de la toți. N-ai ce să faci. Uite-l pe ăsta micu. Sunt copii foarte mulți și foarte mici toți. Cele 5 grupuri etnice minoritare au venit din sudul Chinei în urmă cu peste 300 de ani și s-au mutat în nordul Vietnamului, unde se ocupă cu agricultura în general, cultivă foarte mult orez, porumb, bumbac, cânepă, cresc animale și sunt foarte renumiți pentru țesăturile lor și pentru porturile tradiționale și sunt colorate natural, în general cu indigo. Și în Sapa, în oraș, când vin femeile din sate cu astfel de țesături pe care le vând, vedeam cum au unghiile albastre, de la cum vopsesc hainele în mod natural.
Pe lângă cultura locală, care e interesantă, peisajele de aici sunt ceva ce nu am mai văzut până acum. Adică noi n-am văzut niciodată terase de orez. Probabil mai sunt în alte părți din Asia, dar atât de înclinate, pe versanți atât de înclinați, nici n-am văzut niciodată. Probabil mai sunt în China, dar noi acum le vedem prima dată. Nu mai e orez, a fost recoltat deja, dar tot se văd terasele frumos. Din ce am citit, orezul se cultivă aici, în nordul Vietnamului, în martie-aprilie și se recoltează în septembrie-octombrie. Acum, dacă vii între lunile astea, probabil prinzi orezul crescut, încă nerecoltat. Doar că e o perioadă în care plouă foarte mult și atunci nu prea poți să ieși, să te plimbi. Și cumva de asta am ales să venim în perioada asta. Ne-am gândit că o să fie gata sezonul ploios și că o să prindem vreme bună, doar că nu ai parte de peisajul cu terasele înverzite. E foarte simplu să mergi prin sate pentru că au drumul ăsta beton și piatră și, cum ați văzut, nu trăiesc izolați, adică ei merg cu scuterul, se duc în oraș, își rezolvă treburile, vin înapoi, au și magazin pe aici în sat. Sunt și foarte multe unități de cazare sau restaurante unde poți să vii și să admiri priveliștea. Deci nu sunt niște cătune în munți unde oamenii trăiesc izolați. Și principalul drum de acces e așa. Ne imaginam că poate sunt mai multe poteci, dar asta mai mult printre terasele de orez. În partea asta de sus, dacă vrei să vezi terasele de la distanță, pentru că așa se vede cel mai bine, în partea asta de sus e drumul ăsta. Tot cobor, poate să urci. Deci dacă n-am coborât, cred că mergem de vreo oră de la intrarea în sat. Că am tot urcat pe drumul principal, drumul de mașină, din oraș până aici. Satele încep de la o distanță de cam 5 km de Sapa, de oraș. Și nu e o distanță pe care să nu o poți face pe jos. Ajungi destul de repede pentru că mai sunt scări și mai scurtezi din drum. Uitați-vă ce pod avem de trecut. E super înalt și foarte lung. Practic trecem valea asta. Dar l-am văzut de la distanță, dar nu credeam că să ajungem pe el. Dar cred că e sigur, nu? Că uite, trece cu motocicleta pe el. Da, pentru oameni, sigur, nu e nicio problemă. Dar asta e pod în toată regula, nu-mi fac griji. Arată el un pic fricoșător de la distanță, da. Trec și cu mașină. Da. E baraj. Da, în baraj aici. Uite că mi-e frică aici. Lipsea o bucată. Hai să trecem mai repede, să nu mai prindem motocicletă. Mașina? Din spate, da. Mamă, și trece pe podul ăsta. Mișcă tabla asta acum cu noi, da, pe când o să treacă mașina. Nu trece, s-a oprit acolo. Păi asta s-a oprit, dar uite că acolo e taxiul în față. Deci poți să vii cu taxi până aici. Dar tu chiar crezi că trece mașina pe ăsta? Păi dacă trec cu motocicletă, de ce n-ar trece cu mașina? Hai, stai că mai amețeală. Da, uite, chiar că puteai să vii cu taxi până aici. Puteai să vii cu taxi, da. Da. Și acum avem de urcat.
Dacă am coborât, Îți dai seama câți kilometri fac copiii ăștia? da, dacă să merg la școală, Și sunt mici și merg singuri. Bine, asta e mai mare, dar am văzut copii mici de 3-4 ani. și-ți dai seama cât lucrează la terasele astea. Când trebuie să pună orezul, să-l recolteze, să-l... Vezi ce versant, ce pantă abruptă. Ei, Hello! Da, e foarte diferit peisajul față de ce am văzut noi până acum. Ești la munte, la altitudinea asta și vezi păduri de bambus și terase de orez. Nu prea seamănă cu ce suntem obișnuiți. Stai că am o pantă aici. Dar aici trebuie să fii meseriaș să conduci motocicleta. Și trebuie să ai și motocicletă din aia puternică care să urce pantele astea. ai grijă că vine. Hello. Uite ce pantă aici încă. Dar chiar e tare ca drumul ăsta. Așa sus. School? School? Yeah. Yeah? Da, de la școală. Vedeți cum stă apa pe terasele de orez? Bine, acum nu mai e orezul, dar așa stă tot timpul apă. Așa e nevoie de multă apă la culturile de orez. Și oamenii merg prin noroiul ăsta. Da, câte muncă e să faci terasele astea. Păi mă, uite-te că e terasat până sus, până în vârful versantului. Da, da, unde nu-i pădure, Da. e terasă de orez. Aș vrea să ajungem mai jos, mai în sat, ca să ne plimbăm printre case. Să ne facem o idee despre cum trăiesc. Hello! Aici au pus orezul la uscat. Cum? E orez. Da, da, la uscat. Am mai văzut și la Fonia, tot așa. Nu toți copiii vin după turiști să le ceară bani. Unii doar își vede treaba lor. Cum? Zic, nu toți vin să ceară Da, da, bani. ăștia care nu au nimic de vândut, nu au treabă Da. cu tine. Hello! Ideea e că sunt zone unde sunt mai turistice, adică au mici restaurante, sau cum să le zic, și Da. cazări. Și acolo copiii cu asta se ocupă, practic. Da, și dacă vrei să le faci o poză, îți cer bani. Cum sunt atât de mulți turiști, oamenii au încercat să își mai facă niște surse de venit. Și n-ar fi o problemă dacă doar ar sta și ar vinde ceva, dar sunt foarte insistente doamnele și agasante și se țin după tine și dacă vrei să nu mai vină după tine, trebuie să iei ceva de la ele. Da, până acum, așa cât am văzut, nu am simțit partea tradițională. Încă nu. Și tot mergem de ceva timp. Adică vezi ceva case din astea mai, da, ca din satele de munte de aici de nord, dar aia ziceam că parcă mai mult sunt îmbrăcate în porturi populare În în oraș. oraș, când vând diferite suveniruri și obiecte din astea făcute manual. Și aici prin sat, nu știu că am văzut două femei Dar care chiar, aveau... chiar fac obiectele alea manual. Sunt tot fel de portofele, fețe de peri, țesături în general și le-am văzut prin oraș cum stau și cos la ele. Turism aici se face de 10 de ani și guvernul s-a implicat în asta
Pentru că sunt multe sate din apropiere unde ghizii duc fluxuri de turiști, deci e un turism de masă. Și acolo deja se percepe taxă de intrare în sat. Deci satele astea sunt administrate de guvern ca sate turistice. Și e un pic ciudat, da, să întâlnești ideea asta de a plăti un bilet ca să intri într-un sat. Dar, da, se întâmplă în unele sate de aici. Ciao, hello! Are you from? Hello, Romania! Germany. Hai că am scăpat ieftin. Tura asta. Păi, am văzut că am ajuns până aici, de undeva și... Și n-am avut nevoie de ghid. Da. Nu că aș avea treabă, doar că oricum foarte greu înțelegi. Da, nu prea înțelegi ce vorbesc. Da, vorbesc câteva cuvinte, dar au accent și nu prea înțelegi exact ce zic. Și eu vreau să merg cât mai repede, să ajung într-un loc dacă vreau să mă duc cât mai departe. Și ei cumva fiecare încearcă să ducă la casă, la ei, unde au Da, vor restaurant să sau... te ducă la ei acasă, să-ți dea să mănânci și să se facă noapte ca să și dormi la ei peste noapte. Ceea ce nu e un lucru rău până la urmă, doar că pe mine mă deranjează insistența asta. Da, adică dacă tu alegi să faci asta, Da. e una, dacă... E foarte multă lume pe traseele astea care asta face, știi? Adică, uite, și mai vine o doamnă în spatele nostru și probabil că, asta face. Dar vezi că ele toate sunt îmbrăcate. Eu credeam că ei toți poartă porturile astea. Aia ziceam, că nu am văzut pe om acasă sau în curte. Da, da. Sau copiii. Poate se îmbracă doar așa, mai mult la sărbători sau când merg la piețe, că sunt niște târguri în zonă unde se adună ei din mai multe sate. Da, așa în viața de zi cu zi, probabil că nu mai. Dar chiar dacă au haine de-astea normale, au pe cap câte o basma sau un turban și atunci îți cam dai seama care din ce grup etnic face parte. Noi suntem la Oceai, cred că se numește satul. Singura clădire mai mare, cred că e școala din orice sat. Asta e școala? Așa cred, după cum arată. Deci noi am ajuns jos acum și eram pe sus, pe versanții aia din față. Acum suntem chiar în vale. Ciao! Ciao! Dar îmi place că sunt foarte colorate porturile lor. Da, în zona de munte văd că și în alte, ca și în Da, alte deci părți. că sunt ca și peruani cumva. Da, vezi, au un magazin, au farmacie. Aici sunt mai mulți turiști decât în cealaltă parte de sat mai sus. Uite și aici sunt țesături. Da, și lampioane. Aici, în zona montană, la Oceai și toată zona asta pasă foarte mult în către teren din cauza solului foarte argilos și sunt foarte multe zone cu versanți foarte abrupți. Și aici se vede cum acolo, practic a plecat versantul și a venit până jos. Ne mai întâlnim pe traseu zone unde drumul era, a fost acoperit la un moment dat de alunecări de teren și astfel de evenimente se întâmplă destul de frecvent, din păcate. Adică sunt zone unde casele sunt chiar pe marginea drumului, pe buza versantului și când plouă foarte mult, fie pleacă cu tot cu casă, fie vine alunecarea și ia cu tot cu casă
versantul și vine de sus cu apă, cu noroi. Și asta e problemă mare aici, asta și vede în zonă, cum, uite, vezi aici în față a fost drumul inundat și cu argilă. Chiar nici uitam cât de mult, cât de argilos poate să fie sol aici, cât de roșu e. Dar și înainte să venim noi, acum vreo lună. Știu că venise o viitură și era afectat drumul către Sapa. Da, da. Au rămas și niște turiști blocați și a fost greu. Mamă, stai că nu știu unde să mă duc. Vezi ce trafic e aici? Deja aici în Laochai, în sat, e mult mai turistic totuși și sunt foarte multe tarabe din astea cu suveniruri. Da, e un fel de piață cu obiecte de artizanat sau handmade. Arată foarte bine multe dintre ele. Hello! Da, Hello. chiar și lampioanele alea îmi plac. Da, da. Astea sunt foarte faine. Tablourile. Astea sunt fel de goblenuri. Hello. Hello! Yeah. I open them looking. No, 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 no open, no open. No, but no, we can see. It's a handmade. Like embroidery. It's okay looking. Da, e ca un fel de It's a goblen la noi. handmade. Yeah. Yeah. My hand, okay. Yeah. Very cheap. This one in Sapa. Mhm. Halong Bay. Yeah, very nice. Mini color. Come to this. Dacă ai pleca acasă de aici, ai lua o grămadă de Da, da. chestii. Sunt foarte frumoase și nu sunt scumpe și sunt făcute de ei. Ciao, hello. Xin ciao. Da, arată foarte bine lucrurile. Astea făcute sunt manual. fețe de pernă din alea decorative. Arată așa frumos și așa pitoresc tot. Iar am obosit până aici. Pentru că după ce am coborât de pe versant, am ajuns în sat jos, acum trebuie să urcăm înapoi. Stai că mă doare într-o parte. Îți dai seama ce frumos arată când e orezul. Da. E și cum arată interesant. Arată interesant că vezi mai bine terasele. Da. Atunci când e orezul crescut, Probabil arată totul mai pufos așa. da, și asta și nu se mai văd toate terasele. Că el cum e crescut acoperă unele... Dar zici că Bazine sunt de-astea. curbe de nivel. Păi cred că astea pe pant cam așa sunt făcute, cred că cam la 1 metru. O atâta care... Foarte simetrice. Doar aici jos sunt mai puțin adânci, sau cum să zic. Parcă nici nu vine să cred pe unde mă plimb. Că am văzut astea doar în poze. Terasele astea. Da, încă au apă. Cred că niciodată nu rămân fără apă. Nu cred. Au digurile astea și dacă plouă, apa rămâne în ele. Uite că turiști vin. Da, da. Pe un tur din asta, plimbat prin sate cu ghid și cu taxi de la cazare, am fi plătit $25 de persoană. Eu nu știu că chiar tax de la cazare, știu că e tax înapoi. Păi Nu știu da. că de la cazare e tax. Dar din oraș, din Sapa. Din Sapa pe jos, Da. până în sat, A, și după... după, da, din sat înapoi în oraș. Ok. Așa am înțeles. Și noi am mers singuri, asta așa ca să înțelegeți cum reușim să călătorim mult cu bani puțini.
zi aici în Sapa. Am venit în alt sat, Sincai se numește, deci înainte am fost la Oceai, acum suntem în Sincai. Asta e puțin mai aproape de oraș, vreo 4-5 km. Am coborât foarte mult de sus de la drum și am ajuns din nou în vale, unde e satul. Am trecut pe lângă Cat-Cat, care e cel mai turistic sat de aici din zonă și sincer nu cred că o să mergem pentru că e cel mai turistic și din ce am văzut sunt doar magazine acolo. Adică plătești taxa de intrare de 150.000 de dongi, pentru că vă spuneam că sunt unele sate care percep taxă de intrare. Aia înseamnă vreo 30 de lei și mergi acolo și vezi doar magazine cu rochii tradiționale, pentru că turiștii se pot îmbrăca în ele ca să-și facă poze. Dar nu mai e nimic autentic, adică nu mai vezi cum trăiesc oamenii acolo. E totul mai aranjat, arată drăguț, dar merită să mergi doar dacă vrei să faci poze. Aici, în partea asta, nu sunt așa de multe terase de orez, e mai multă pădure, dar vrem să vedem dacă vedem ceva diferit față de ce am văzut până acum. Opa. Deci am vrut un sat mai puțin turistic și cred că l-am ales pe cel mai puțin turistic. N-am văzut până acum niciun taxi care să aducă turiști, n-am văzut niciun magazin cu suveniruri. Xin chào. Dar, Hello. Xin chào. Da, deci e atât de lipsit de turiști că parcă nu e deloc turistic așa. Deci apare pe hartă ca și... El apare ca și comunitate turistică, Da. dar până acum n-am văzut vreo activitate turistică. Dar nu mă supăr. Da, nici eu nu mă supăr. Dacă nu, se și vede că e mai multă... Sărăcie. Da, așa, oamenii trăiesc mai greu aici, adică nu au case decât minimul necesar și de obicei sunt făcute din lemn, cred că. Am văzut oameni îmbrăcați în port tradițional și nu erau un scop turistic. Și aveau portul tradițional foarte închis la culoare, spre negru și fără prea multe broderii. Și m-am uitat pe internet, sunt oamenii tai. Da, uite, asta e bluza. Bluza, Da, haina, vezi, cum nu să e zic. chiar negru, e așa indigo. da. Că le vopsesc cu floarea de indigo, cum vă spuneam. Dar nu știu exact ce fac cu pânza asta așa lungă, pentru că am văzut-o agățată la mai toate casele. Și aici, uite, vezi cum sunt terasele, nu mai sunt pe versanți pentru că e prea împădurit și abrupt. Sunt prin sat, cumva. Da, și Acolo sunt bivoli. bivol din aia. Dar vezi, casele astea sunt mai tradiționale, majoritatea sunt de lemn. Da. Nu prea vezi construcții noi, cum am văzut în celelalte. Toate din lemn, foarte simple. Joase, nu au deloc etaj. Aproape că sunt băgate în terasa de orez. Dar chiar mă bucur că am venit în satul ăsta. Da, și eu că e foarte liniște, nu, Am văzut diferența între unul autentic și unul nu turistic. trebuie să niciun taximetrist. Și se vede că nu e un sat turistic pentru că oamenii nu sunt obișnuiți să vadă turiști pe aici și nici nu le cere nimeni nimic. Tot aici în zonă e și Phan Xipan, cel mai înalt vârf din Vietnam. Are 3143 de metri, dacă nu mă înșel. Deci Phan Xipan, nu Pandispan, nu Marțipan. Și de când suntem aici, de o săptămână aproape, noi nu l-am văzut deloc. E tot timpul nori și noi când am venit aici am trecut pe lângă telecabină, e undeva în spatele meu, pe sub telecabină am trecut. Și există telecabină ca să mergi sus. O să mergem și noi, doar că așteptăm ziua aia în care să nu fie atât de înnorat, ca să vedem și noi ceva sus. Pentru că dacă ajungi la 3000 și ceva de metri, probabil că nu vezi nimic de pe vârf.
Da, la cum e acum, Și nici telecabina nu e cea mai ieftină, așa că dacă tot o să o plătim, măcar așteptăm ziua aia în care e senin. avem timp să așteptăm, deci nu ne grăbim. Da. Cum am văzut și în celălalt sat, cea mai mare clădire din sat e școala. Și e clădirea care arată de obicei și cel mai bine. Deci se pune accent pe educație. Ne întoarcem înapoi spre Sapa și trecem din nou pe lângă satul foarte turistic de care vă spuneam. Da, aici e intrarea. Aici e intrarea și asta e diferența. E plin de taxiuri, plin de Microbuze. microbuze care vin aici. Undeva în față am văzut ghișeul de unde cumperi bilete. Acolo, în dreapta, era ghișeul. Și în afară de asta noi n-am văzut alte ghișee pentru taxă de intrare. Deși și satele în care am fost noi sunt încadrate ca și comunități turistice, dar noi n-am văzut deloc ghișeele. Adică eu când auzeam ideea asta de sat turistic administrat de guvern, mă gândeam că a făcut guvernul ceva pentru toate comunitățile astea din zonă, dar se pare că Bun, dar cred că până la urmă guvernul poate doar să permite instituționale taxe. Și mai departe, cred că, se descurcă ei. da, cumva ar trebui să... Mi se pare că cam toată activitatea turistică e concentrată acolo în Cat-Cat și nu... Cumva a devenit prea turistic satul ăla, nu mai vezi cum trăiesc oamenii acolo de fapt și restul sunt așa cum sunt și oamenii o duc foarte greu. Cel Da, puțin doar că- în ăsta ultimul în care am fost. Ideea e că ăsta e cel mai apropiat de Sapa. Da, ajungi pe jos. Da, sunt 2 km, maxim 3. Fiind mai mulți turiști, a devenit mai turistic și a crescut și taxa, e și mai scump sat din zonă. Da. Dacă te uiți pe informații și vezi care e taxa de intrare. Și da, sunt foarte mulți turiști, poze și atunci ne cred că nu o să mergem, nu? Nu. Nu, pentru că eu asta am vrut să văd. Cum trăiesc oamenii aici. Am văzut deja. Chiar mă bucur că am fost în satul ăsta ultimul. Sincai. Adică aș fi dat bani să mă duc să văd cum țes ei, cum fac toate țesăturile alea, cum vopsesc materialele alea cu plante, știi? Aia mi s-ar fi părut interesant. Dar nu doar să dau bani ca să-mi fac poze în niște locuri, în niște case din alea foarte frumos amenajate. Încheiem ziua și vlogul de la masă. Am revenit în oraș, am venit să mâncăm, așteptăm să ne vină mâncarea. Să te plimbi așa prin sate e interesant să vezi viața locală și să vezi contrastul dintre satele turistice, foarte turistice și cele deloc turistice. Da. Îți dai seama acum ce impact are turismul în viața comunităților și care sunt plusurile și care sunt minusurile, pentru că turismul ăsta de masă are și multe minusuri. Da, așa e că am văzut Cat-Catul care era foarte, foarte turistic. Bine, am intrat în sat, am N-am văzut... intrat în sat, am văzut intrarea, da, și toți oamenii, și autobuzele care se opreau acolo, și turiștii care își închiriau costume ca să meargă în sat să facă poze. Am văzut și la Oceai care era mediu, așa. mediu, da, adică nu era nici foarte turistic, dar nici deloc turistic. Vedeai și viața locală, dar și erau magazine cu suveniruri și localnici care voiau să-ți fie ghizi. Și am fost și în satul ăsta ultimul, în Sincai, în care chiar nu era urmă de turist. Era și mai liniște, adică nu simțeai că ești văzut doar ca un turist care vine acolo să aducă bani și erai privit ca un om care intră într-o comunitate, în comunitatea lor. Încheiem aici vlogul, mulțumim că ne-ați urmărit. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre, sugestii, întrebări și ne revedem în vlogul următor. Sperăm cu Phan Xipan, cu cel mai înalt vârf din Vietnam. Da, prin trecurile. Ar putea să cât să punem. Nu cred, nu trebuie să